Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, într-o mulți ani. Binecredinciosului popor român de pretutindeni, tuturor oamenilor, tuturor iubitorilor de Hristos, dă-le, Doamne, zile bune îndelungate, cu viață pașnică, sănătate și mântuire, și păzește într-un mulți ani trăiască, la mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. La mulți ani să vă dea Dumnezeu sănătate. Noi